Bine ai venit pe Julia's Healing Path! Aici te așteaptă o mulțime de meditații pentru starea ta de bine. Această meditație te va ajuta să elimini toate grijile de peste zi, toată îngrijorarea și să te ancorezi în inima ta, acel loc care te încarcă și te echilibrează. Așează-te într-o poziție confortabilă, care să fie suficient de bună încât corpul tău să se simtă în siguranță. Apoi închide ochii. Adu atenția pentru câteva momente asupra respirației tale. Observă cât de tensionat este corpul tău. Respirația ta devine mai calmă, abdominală și toată acea tensiune observată se eliberează pas cu pas. Inspiri și îți aduci toată atenția în corpul tău. Când expiri, simți cum toată tensiunea începe să cedeze și realizezi că o porți de ore întregi, de zile, poate chiar de luni. Acum nu forțezi nimic, doar observi acea tensiune și cu ajutorul respirației o lași să plece. Uneori, toate îngrijorările pe care le ai se simt ca o grea povară în corpul și în psihicul tău. Adu acum în câmpul atenției tale toate grijile care te-au însoțit în ultima perioadă. Poate sunt griji financiare, poate legate de stabilitate, de viitor, de cum va fi, sau poate sunt griji legate de relațiile pe care le ai cu cei dragi. Poate relația de cuplu te frământă. Poate sunt griji legate de oameni, de distanță, de neînțelegeri, de nevoia ta de a fi înțeleasă. Sau poate sunt griji legate de obiectivele pe care le ai, de lucrurile care trebuiesc făcute, de termeni, de presiunea de a ajunge undeva sau de a deveni cineva. Acum nu le analizezi, doar observă-le ca pe niște greutăți invizibile pe care mintea și corpul tău le-au purtat cu foarte multă loialitate. Spune-ți în gând cu blândețe: este în regulă că am purtat aceste griji. Ele au apărut din dorința mea de a fi în siguranță. Imaginează-ți cum toate aceste griji nu te reprezintă, ele nu sunt tu. Sunt doar niște conținuturi mentale, niște reacții ale unui sistem care a vrut să te protejeze. Vizualizează, te rog, toate aceste griji ca pe niște obiecte pe care le-ai ținut foarte mult timp în brațe. Sunt multe, unele peste altele, incomode, grele. Și realizezi că faptul că le-ai ținut atât de mult nu înseamnă că trebuie să le ții în continuare. Și respire adânc, iar la următoarea expirație îți imaginezi cum le așezi ușor în fața ta. Nu le arunci, nu le respingi, dar le lași din mâinile tale. Poți să te odihnești, chiar dacă n-ai toate răspunsurile acum. Nu toate trebuie rezolvate deodată.
Simți cum corpul tău se ușurează, se eliberează pe măsură ce le-ai așezat toate grijile jos. Adu atenția asupra grijilor financiare și respiră în zona abdomenului și a pieptului inferior, acolo unde se strânge anxietatea legată de bani, de supraviețuire, de siguranță. Observă în această zonă tensiunea sau presiunea care se află acolo. Respiră adânc, ca și cum ai crea foarte mult spațiu în interior. În acest moment ești în siguranță. Poți face câte un pas pe rând, nu toți pașii deodată. Nu e nevoie să cari tot viitorul pe umerii tăi. Permite sistemului tău nervos să audă acest mesaj. Din zona abdomenului muți atenția în zona inimii și realizezi grijile tale relaționale, nemulțumirile, teama, poate ai aici durere sau așteptări, poate frică de pierdere sau de respingere. Nu încerca să deschizi forțat inima. Doar respiră calm și lasă să se încălzească inima ta. Relaxează și mai mult zona pieptului. Simți ca o mângâiere care vine din interior. Îți spui calm, nu trebuie să mă forțez să fiu altfel. Sunt așa cum am fost creată. Valoarea mea nu depinde de reacțiile altora. Pot rămâne conectată la mine, chiar și când ceilalți sunt confuzi. Nu mai vreau să demonstrez nimic. Mă așez în interiorul meu profund și accept că este suficient atât cât fac. Acum, când corpul tău este și mai relaxat, iar inima ta se încălzește ușor, adu-n atenția ta obiectivele pe care le ai, dorința de a atinge cât mai multe și observă cum fruntea și ceafa ta se relaxează ușor. Acolo e presiunea ta de a reuși. Respira adânc și amintește-ți că nu ești o listă de obiective. Ești un om. Poți merge înainte fără să te biciuiești. Cobori din capul tău, din mintea ta, în corp, în inima ta. Te relaxezi și îți amintești că vei face lucrurile rând pe rând, în ritmul tău natural, fără forțare. Adu întreaga ta atenție în centrul pieptului și imaginează-ți acolo un spațiu confortabil, un loc unde nu există grabă, acolo unde nu simți teamă, unde nu ești în competiție cu nimeni. Acesta este locul din care poți trăi, în inima ta. Îți spui ușor, pot alege să revin aici oricând. Inima mea știe ritmul potrivit. Aici, în acest loc confortabil,
trăiește încrederea, acea credință care nu vrea neapărat să iasă totul perfect, dar care știe că îți oferă capacitatea de a rămâne prezentă, de a rămâne conectată cu tot ceea ce ai nevoie să trăiești. Credința îți aduce acea relaxare fără abandon, îți aduce încredere și știi că faci tot ce ține de tine, iar restul va veni în timp. Realizezi că nu ești singur în acest proces al vieții. Viața lucrează pentru tine, nu împotriva ta. Inima ta se relaxează mai mult, iar tu rămâi cufundată în această stare fără să faci nimic. Doar respiri și observi cum corpul tău știe să se regleze. Simți cum toate grijile nu mai sunt o povară, sunt lăsate jos, fără a te teme că pierzi controlul. Din această stare de relaxare, deciziile pe care le iei sunt cele mai bune. Poți reveni în acest loc ori de câte ori simți presiune exagerată sau când anxietatea nu te mai lasă să gândești limpede. Simți corpul relaxat, fără acea presiune și griji inutile. Te bucuri de această stare, de acest echilibru interior și aduci ușor atenția înapoi în corp. Poți reveni în inima ta de fiecare dată când grijile devin prea zgomotoase. Este locul în care poți aduce echilibru. Este locul în care există coerență și sens. Respiri ușor, deschizi ochii, miști ușor tot corpul, bucurându-te de starea de echilibru în care te afli. Devii ancorată profund în ființa ta. Ești prezentă total, într-o stare de liniște, într-o stare de detașare sănătoasă și îți poți relua activitățile într-un mod mult mai echilibrat și fără stres. Ești conectată total la momentul prezent.